Că democrația se clatină, că democrația e șubledă. Vedeți, nu numai așa ci în Europa, că Europa au reușit ei să o pună pe butuș, dar vedeți ce e și în America. Haos, haos, la repaus, bună dimineața, o cafea bună, o cafea de pe buymeacoffee.com/nicubendea de la prietenii mei. Mulțumesc de adunare, mulțumesc și pentru faptul că și astăzi ați venit să discutăm probleme, că sunt probleme la ordinea zilei. Fără noi, nu știu ce s-ar alege de lumea asta. I-ați văzut cum s-au dus? Pe americani s-au dus în leagănul democrației și și-au băgat picioarele în el. Ce imagine, domnule, în birourile congresmenilor, fel de fel de oameni cu corne, cu blănuri, cu tatuaje, pictați pe față, cu picioarele pe birouri, pe acolo, ori împrăștea hârtiile. Se râdeau de noi, americanii, se râdeau de noi, că minerii ce-au făcut în 91 în România. Fiți atenți ce s-a întâmplat așa cu America. Fain lestă. Ne dau exemple de libertate totală, de democrație. Și uitați-vă, de la democrație la anarhie, nu-i decât un pas. Nu-i decât un pas. Cică mulțimea a fost și cică. Să vedem fotografii. Un steag românesc în mulțime acolo în față, în Washington. Un steag românesc cu gaură. Fier tatiul Iuliu Merca, el pleda pentru tricolorul cu două găuri. Știți voi de la ce. Imediat, ăștia ai noștri din Partidul Aurici au luat imaginea și au pus-o pe la ei pe Facebook-uri și au scris. S-au strâns americanii precum moții la Țebia, precum moții la busturile lui Horia Avramiancu. Un pic de decență, măi, Aurici, să vă fie rușine. Ca aș zice ceva preluând tonul lui Vadim Tudor când îl certa pe asistentul lui Marian că nu-i adusese telefonul. Dar așa nu-i loc. Prea multe înjurături și prea multe calomnii. Numai le atrag atenția că nu-i frumoasă comparația. Eu fiind moț, nu pot să mă alătur celor spuse de ei. Pentru că una au fost acolo, adunarea aia, gloata aia și altceva se întâmplă atunci când moții se strâng la gorunul lui Horia, da? Puțină decență, vă rugăm. Totuși, Sfântul Ion astăzi, la mulți ani Ionilor, la mulți ani Ionelelor, la mulți ani. Știu că dintre voi, cei 5.300 de aici, mulți purtați acest frumos prenume. La mulți ani și tot ce vă doriți. Sănătate, Ioan din Arizona. Ioan din Arizona, care a dat multe cafele pe buymeacoffee.com/nicubendea. Sper că ești bine. Sper că n-ai fost și tu la înghesuială la Washington. Înghesuială mare și ieri la noi, la Aghiazmă. Apă sfințită în sticle și se băteau românii între ei ca orbeții ca să ajungă să ia cât mai multe sticle. Aia să bea până la 8 zile cu dezlegare de la preot și cu sfat de la preot și ea se băteau acolo, care zici că era ceva panaceu universal și își luau apa sfințită să o țină pentru 3 generații. Mă, n-avem niciun pic de rușine. Acolo se îmbrânceau cu jandarmii, să lasă, că e și asta cu distanțarea socială, nu mă interesează. Mă interesează atitudinea, domnule. Să te calci în picioare pentru o amărâtă de sticlă cu apă sfințită. Bă, dar așa ne învață aia de sus, din conducerea organului, da? Și atunci ce să mai zicem? Dăm buzna, dăm, ne călcăm în picioare. Păi, dar nu vedeți că la ce comportament și ce suflete avem, nu noi, alții, nici gerul bobotezii nu mai e cum era odată. Că ce spune tradiția, dacă de bobotează, copacii sunt încărcați de promoroacă, va fi belșug. De unde promoroacă e? Tot tradiția spune că dacă ninge abundent, vor fi roade. De unde? Și tot tradiția spune că dacă e vremea caldă și se aud ceternele, cisternele, cum zice soacra mea, scocurile. Dacă se aude apa curgând pe scocuri, înseamnă că o să avem an bogat în struguri și vinul o să iasă mult și dulce. Măcar avem o palidă consolare. Nu mai avea belșug, nu mai avea roade, nu mai avea de alea, dar o mai avea vin ca să mai uităm de ceea ce nu avem. Da. Boboteaza. Ieri au trecut sărbările bobotezei, azi e Sfântul Ion. Urmează weekendul să ne mai cârpim și de luni trebuie să fim bobotrezi. Urmează sărbătorile dragostei, Valentine's Day și Dragobete. Atenție la portofel, dragi bărbați și de ce nu, dragi doamne și domnișoare. Am ieșit aseară un pic pe străzi. E bun aerul seara, e mai bun aerul decât în timpul zilei, că nu sunt atâtea mașini. Băi, și am auzit un sunet pe care nu l-am mai auzit de să nu zic de 10 de ani, dar de ani de zile.
un sunet metalic tropotind și tropăind pe trotuar. Ala mare o zi zice, tată, ce s-aude? Vine renul lui Moș Crăciun? Nu, după aia am văzut cine era, un domn, așa între două vârste, dar decent îmbrăcat și avea blacheuri. Mai știți voi ce sunt alea blacheuri? Să citesc din Dex. Blacheurile sunt plăcuțe din tablă, semiovale, care se bat pe vârful și pe tocul încălțămintei pentru a reduce uzarea lor, pentru a nu se uza așa de repede. Ei, că pe vremuri, primul lucru, când îți luai o pereche de păpuci, dacă nu te pricepeai tu și n-aveai acasă, te duceai la pantofar să-ți bată blacheuri, să le prelungești cât de mult poți tu viața. Acum, în plină eră a chinezăriilor, ți-ai luat azi păpucii, peste 3 luni arunci cu totul, că așa nu mai ai ce salva, deja le-ai pune blacheuri, când se făcea lucru de calitate. Și am observat, o lună, e suficient o lună să nu ieși din casă sau să nu treci într-un anumit loc, că se schimbă firmele, mai ales acum de când cu pandemia s-au închis la afaceri, s-au deschis altele, atâtea spații goale, au apărut multe cabinete de oftalmologie. Băi, cum erau pe vremuri păcănelele, cum erau farmaciile, acum farmacii sunt destule, au apărut cabinete de consult oftalmologic. Băi, dar la ce ne trebuie? Că oricum se vede cu ochiul liber și nu trebuie să ne sforțăm prea tare privirea, se vede cu ochiul liber că ne merge rău. Adică, nu, ce să mai zici? Dar o să vină Liviu Dragnea din închisoare, ne spune Codrin Ștefănescu în premieră. Când iese Liviu Dragnea, o să facă dreptate, o să intre ca un uragan în colegii din partid, din PSD, care nu fac ceea ce trebuie, o să-i dea jos pe Ciolacu, pe Tudose, pe Grindeanu și o să revină el în forță, nu știu, pe un cal alb, cu Irina la braț, cu doamna Dăncilă la sub soare, nu știu, dar Codrin Ștefănescu asta ne promite. Tot o să zic, dacă nu dă și o cinzeacă de vot, că nu-l cred. Da, Bădălău, îl mai știți pe Bădălău, ăla care micționa pe diaspora? Nu ăla, fiu-s-o, Gabi Bădălău, s-a cuplat cu Bianca Drăgușanu. Unde? În Dubai. Au tras amin niște paranghelii în Dubai pe muzica lui Salam, de-au speriat și aici, au zis și aici nu se poate, Emiratele Arabe Unite, pământ secuiesc, extraordinar. Și încă o veste bună, Leo de la Strehaia s-a împăcat cu Anca de la Strehaia. Cu Dana Criminala nici nu mai vorbește la telefon, bucurie mare pe doamna Maria, mama lui Leo de la Strehaia, hai acasă, lasă pisăcile lui Criminala, hai că ai probleme cu inima, vedeți că mai apar și vești bune, că doar reale. Rele, încă o dată la mulți ani, ionilor pozitiv, negativ și cum să cade ce gătiți la masa festivă pentru ionul din familie, nu se știe. Soacra mea a rămas în pană de idei, săraca a gătit de la Sfântul Nicolae încoace atât gătit, s-a întrecut pe sine în arta culinară și a zis că astăzi să ne descurcăm, ea nu mai gătește nimic, să chemăm un futar de mâncare. E, dacă n-aș fi în zeama asta multietnică din familie, m-aș fi revoltat. Cum e aia soacră, futar de mâncare? Futar de mâncare e băiatul ăla de la delivery. Știți că pântă-te marile orașe deja, mai mulți de la delivery decât taximetriști. Cu cuburile în spate îți aduc ce dorești, supă, pizza, orice. Futar de mâncare. Adică pizza boy, delivery man, delivery girl. Da, păi nu știu ce, oricum ea nu mănâncă. Deci, soacrele nu mănâncă. În afară de viața ginerilor, ele nu mănâncă mai nimic. Teoria lui soacra e asta, că ea mănâncă numai rămășițele care rămân de la masa copiilor, numărul 1, și numărul 2, niciodată nu mâncă un grătar, niciodată nu mâncă o chiftea de dragul cărnii, nu. Mănâncă o chiftea pentru că este o ridiche bună. Mănâncă un șnițel pentru că este o bucată de castravete. Deci soacrele mănâncă niște cărniță numai de dragul legumei de lângă. V-am mai făcut un pic de lumină în situațiile astea conjugale și conjugate. Hei, sănătoși să fim. Mai avem o zi, începe weekendul, ne relaxăm și să ne facem un pic de ordine în gânduri și în idei. Vedeți că lumea scârție din toate balamalele. Trebuie să fim un pic cu capul pe umeri și să judecăm situația la rece, chiar dacă afară sunt plus 7 grade. O zi frumoasă, vă doresc toate cele bune, încă o dată la mulți ani celor cu nume de Ion și Ioana, să petreceți frumos
să încheiați cu bine acest ciclu al sărbătorilor de iarnă. Vă aștept și mâine de la 10 aici pe canal. Abonare și clopoțire. Mulțumesc!